avioanele s-au ridicat și au văzut-o, au fost foarte aproape să o dea jos. Drona, zburând foarte jos, la un moment dat a plecat în Ucraina și spre Ucraina. Astea sunt informațiile pe care le avem la acest moment. Drona a ieșit din spațiul aerian înapoi spre Ucraina. Și vreau să clarific un detaliu. Vă rog. Din punct de vedere legal, legea 73, aia trecută de Parlament în primăvară, cu mult balamuc, dacă știți dumneavoastră, a fost un scandal atunci, permite armatei române să angajeze împotriva, să dea jos dronele care intră în spațiul aerian. Deci piloții de F-16 au avut această aprobare de la Comandamentul Forțelor Întrunite, apoi care a transmis la Comandamentul Componente Aeriene, puteau să dea jos aceste drone.